Așa, salut! Asta e primul meu videoclip pe care o să îl postez de pe YouTube. M-ați mai văzut pe TikTok, dar acum sunt pe YouTube. O să mai fac și live-uri pe TikTok, o să încerc să fac mai multe, o să încerc să postez. Și la primul videoclip am vrut să postez cu Roblox. Pentru că nu aș putea să postez doar cu DayZ. Și așa n-am putut să joc DayZ acum. O să azi să încep să mă joc mai multe chestii decât am schimb. Cum vreți voi să-i spuneți. Dar prima dată o să mă joc. O să mai mă joc. Cred o să mai mă joc alte jocuri. Și da, hai. Vedeți așa în vorbe, sunt emoționat pentru că e primul meu videoclip pe care îl fac pe YouTube. Asta e o metodă pentru voi pe care o să o fac. Trebuie să vă dați jail, trebuie să aveți activat tic, nu știu, ceva, tic, finiti. Am aflat asta la un YouTube. Hack-ul ăsta, hack, între ghilimele, hack. A căzut. Pentru cei care nu vă place skip, pentru că o să mă joc mai departe. O să fac și un roleplay pentru cei care vor să asculte roleplay-ul meu. O să-mi fac un server așa cum are Corna. Adică el ce-a făcut un server privat. Privat în ghilimele, ca să bage persoane. O să vrea să fac un roleplay pentru cei care le știți pe clon. Da, haideți să ne jucăm altceva. O să vreau să recomandați ce să mai mă joc pe Roblox. Niște jocuri. Dacă vă uitați la Animal Hospital, nu mă joc. Nu-mi place deloc. O să mă joc. Haideți că dau o încercare la Rivals.
Pentru că știu că la cei care se uită sunt sigur că cineva o să se joacă Rivals. Aoleu, nu m-am mai jucat Rivals deloc, nu m-am mai jucat. Mi-a plăcut Rivals-ul, dar nu mai îmi place așa de mult. O să dăm vreo 2-3 Arena. Ok. Bun, arena. Așa. Începem. Eu cred că o să-mi iau bătaie la meciul ăsta pentru că așa de bine. Cred că îmi retrag cuvintele. Și vreau și o părere la FPS-urile astea, că cam jale. Mamă, ce clip. Haideți să joc cu altceva. Să joc și cu copil de la... Voi ați văzut? Deci, Prime-ul meu încă e activat. Nu, băi. Cred că n-ați văzut acolo ceva informații. ChatGPT. Întreruperi. Unde-i mă ăla? Nu prea nu știu să Bă, cine-i mă ăsta? Nu mai știu tastele de la Rivals și mă încurc în ele. No click. Challenge. Vreau să-i dau un nou scop. Bine! Assault Rifle să joc? Hai că joc Assault Rifle. Cred că să fac prima băiată. Obișnui cu dinții. Da, am câștigat. Încă n-am uitat să joc de Rivals. Încă știu. Încă știu să joc de Rivals. Dăm meciul ăsta și după aia ne jucăm altceva. Oh, fata asta cred că mi-a bătaie de la fata asta.
Dacă nu se mai bătaie de la spate. Să floare că spamează cu shortii. Și așa nu suport playeri din ciudați, copii care... Da. Sper să nu-mi iau bătaie de la o față ca... Ele joacă pe telefon, dar am impresia că o să-mi iau bătaie. Bă, că joacă pe telefon. Mamă! Deci încă dau clipuri, încă. Bă, ce... Doamne, am pierdut skill-ul. Deci încă joc foarte bine. Bine. Sper că nu se taie de la foarte. Dar și spamează, are autoshot. Sigur de asta. Adică sunt și sigur că are autoshot, pentru că n-ai... Ți-l pune automat și cred că ți-l ține așa. Dar asta e. De toxic. Da, cred că... Pauză, băieți. O pauză puțin. Deci am dat 2 meciuri. Și cred că atât e. O să fac o parte a doua. Să revin cu partea a doua.